Bună, eu sunt Andra și astăzi vreau să vă arăt cărțile mele cu Soi Luna. Scuzați-mă, cărțile mele cu Violeta. Să începem. Încep de la cea mai nouă la cea mai veche. Da. Cea mai nouă carte este Triumful Dragostei, bazat pe sezonul 3 al serialului TV Violeta de la Disney Channel. Pe copertă este cu Violeta și Levonul. Seria a treia, cartea a patra. Da, aici scrie Violeta. Aici mai este un nou vis, dă violete pentru un leon și unde e dragoste. Aici scrie în acea serie. Aici mai sunt două jurnale. Aici e o poză cu Violeta. Este de la litera mică. Da. Este doar de citit. De fiecare pagină scrie Violeta. 270. Un decor cu mango. Așa. Da. Apoi, revista jurnalul meu secret, cele mai bune prietene, factorul prietenii afli de la Violeta, numărul 4, revista oficială, 5 septembrie, 6 lei și asta a costat 20 de lei. Asta 6. Da. Următoarea este Secretele modei. Ce arată aici ca următoare este Secretele oglinzii. Și celălalt. Da, sunt multe secretele modei. Apoi este lumea mea de vis. Acolo arată toate cărțile. Astea au costat 20 de lei toate. Fiecare 20. Secretele inimii și următoarea este Călătorii noștri anotimp. Așa, următoarea stații. Asta. Așa este asta. Este un carnețel. Uitați cum crește. Batista. Este cu Violeta asta a costat 8 lei și următorul albumul meu de fotografii. Arată că e următoare este lumea mea de vis. Vi-l arăt mai încet. Da. Cam acesta a fost clipul de astăzi. Ne revedem în alt clip și
Pa! Nu uitați să dați share, like, cum să vă arăți prietenii, să vizualizați și să vă abonați canalului meu. Deja am 5 abonați și să dați un like. Cam acesta a fost clipul. Pa!